Bine ați venit, micilor exploratori! Astăzi ne micșorăm și pătrundem în lumea supermicroscopică a atomilor, cărămizile din care este construit tot ce ne înconjoară. Imaginează-ți că ai un măr și începi să-l tai. Felie după felie, din ce în ce mai mic, tot mai mic, la un moment dat ai ajunge la o bucățică atât de incredibil de mică încât nu ai mai putea să o tai deloc. Acea bucățică super mică, imposibil de tăiat, are un nume special. Noi o numim atom. Hai să învățăm despre atomi și părțile lor de bază, protoni, neutroni și electroni, și să vedem cum se unesc pentru a forma molecule. Tot ce ne înconjoară, de la câini și mașini până la soare, este format din materie, iar la baza materiei se află atomii, cărămizile minuscule care construiesc tot ce vedem. Fiecare atom conține părți și mai mici, numite particule subatomice. În centrul atomului se află nucleul, care este format din protoni și neutroni. Numărul de protoni din nucleu determină ce fel de atom este. Această valoare se numește număr atomic. De exemplu, hidrogenul are un proton, deci are numărul atomic 1. Numărul de neutroni din nucleu determină tipul de izotop. Izotopii sunt atomi din același element, care au același număr de protoni, dar un număr diferit de neutroni. Hidrogenul este cel mai ușor atom din tot universul, doar un singur proton și un electron mic care zboară rapid în jurul lui. Dar ghiși ce? Hidrogenul vine în 3 versiuni, ca 3 frați super tari. Hidrogenul 1, sau protiu, este cel mai des întâlnit izotop. Are doar un proton fără niciun neutron și se găsește în apa obișnuită. Este simplu și se găsește peste tot. Apoi vine hidrogen 2 sau deuteriu. Are un proton și un neutron. E un pic mai greu, dar super util. Oamenii de știință îl folosesc în tot felul de experimente interesante. Și în final, hidrogen 3 sau tritiu. Are un proton și 2 neutroni. E puțin instabil și radioactiv, dar tocmai asta îl face să strălucească în întuneric. Chiar dacă au un număr diferit de neutroni, toți sunt tot hidrogen, pentru că au un singur proton. Destul de tare pentru un atom așa de mic, nu-i așa? Așa cum am menționat, atomii sunt alcătuiți din părți mai mici, numite particule subatomice. O altă particulă importantă este electronul, care se mișcă într-un nor în jurul nucleului. Electronii sunt mult mai ușori decât protonii și neutronii. Atomii sunt incredibil de mici, atât de mici, încât aproximativ 1 milion de atomi de carbon ar încăpea pe lățimea unui singur fir de păr uman. Cu ajutorul unor microscoape speciale, oamenii de știință reușesc să-i vadă. De obicei, atomii nu stau singuri, se unesc pentru a forma molecule. De exemplu, o moleculă de apă este alcătuită din 2 atomi de hidrogen și un atom de oxigen. Un element este o substanță alcătuită dintr-un singur fel de atom. De exemplu, aurul este format doar din atom de aur, iar hidrogenul doar din atom de hidrogen. Ține minte, numărul de protoni din nucleu stabilește ce fel de atom este și, prin urmare, ce element. Elementele pot exista în forme diferite la temperatura camerei. Unele sunt gaze, precum oxigenul, altele sunt solide, ca aurul, iar câteva sunt lichide, cum este mercurul. Tabelul periodic al elementelor arată toate cele 118 elemente cunoscute. În viața de zi cu zi, ceea ce vedem sunt de obicei colecții și combinații ale acestor elemente. Cuvântul atom provine din greaca veche, atomos, care înseamnă ceva care nu poate fi tăiat, sau indivizibil. Ultimul element natural descoperit a fost franciul, în anul 1939. Ultimul element creat în laborator este oganesonul, sintetizat în anul 2002. Atomii sunt alcătuiți din 3 părți principale: protoni, neutroni și electroni. Un element este format dintr-un singur tip de atom. De exemplu, aurul este alcătuit doar din atom de aur. Atomii se pot uni și pentru a forma molecule, cum este apa, care este alcătuită din 2 atomi de hidrogen și un atom de oxigen. Felicitări pentru că ai terminat acest modul. Dacă ai întrebări, nu ezita să ne lași un mesaj.